pupăm, draga noastră. Aici, aici. Nu știam pe unde ești, nu știam pe unde vii. Bine, bine ai venit în casa noastră, draga noastră, Anuri. Bine v-am găsit. Băi, Anuri, măi, ce se întâmplă, măi, în showbizul ăsta, măi? Păi nu se întâmplă nimic, dar voi căutați senzaționalul, se pare. Noi căutăm senzaționalul, da. Stai puțin, stai puțin, că lucrurile nu s-au chiar așa. Tu știi foarte bine că tu ești o prezență, nu, în showbiz foarte frumoasă și știi că cu ce se mănâncă. Fum fără foc nu iese. Fum fără foc nu iese. Înțeleg că Babs s-a cam supărat pe tine prin intermediul unei postări că încă ai fi copiat tot. No, noi am lămurit situația foarte repede, adică în jumătate de oră s-a lămurit totul și aia a fost. Adică... Tocmai, nu există nici foc, nici fum, nici măcar un mognit. Dar erau două vestimentații aproximativ identice. Aproximativ, acum na. Pe care le putem urmări și noi. Pe care le putem vedea împreună. Mă, sunt identice. Sunt identice. Da, foarte bine arată pe voi, fetelor, și tu sexy, dar și ea. Da, postarea a fost făcută, amândouă am postat același model în aceea zi la diferență de 4 ore. Am lămurit situația de când aveam eu desenul făcut și modelul și prototipul și pace și liniște. N-a discutat nimeni nimic, nu face nimeni nimic. Până la urmă, Anuri, se poate întâmpla să ai aceeași idee cu altă persoană. Am dreptate sau nu? Drept dovadă, chiar așa a fost. Pentru că eu desenele, gen acest model, a ieșit din 3 prototipuri, să zic, și l-am ales pe cel mai bun. Zic, băi, ăsta rămâne ca fiind primul model pe care îl lansez pe magazin. Bine, gurile rele sau chiar Instagramul spune că ea ar fi postat pe 28 aprilie, ceva de genul, iar tu pe 8, nu? Sau, nu, adică este postat în aceea zi sâmbătă. Am înțeles. Ea apoi a venit cu o rectificare și a zis că ea postase de fapt pe 26, a venit cu niște, nu știu, probe și tu ai postat abia pe 8, deci la vreo o săptămână și ceva, 10 zile după postarea ei. Aici a fost... Eu nu știu discuțiile astea și sincer nu mă interesează, nu mă bag, cum Anuri, spuneam. Dacă ea atât a înțeles din spațiul ei sacru treaba asta, este ok, n-am nicio problemă cu lucrul ăsta. Iar gurile rele și așa se asupă de Anuri, la tine. Eu am o vorbă. Până la urmă n-a inventat nimeni apa caldă sau roata de la macaroane. Exact. Nu? Deci Babs are un atelier de creație și face niște hăinuțe foarte frumoase. Da. Noi o urmărim, o placem și așa mai departe. Tu, la pe fel de altă și tu. Parte, la fel. Eu și eu te urmăresc pe Facebook, eu cu Instagramul sau mai prost, dar pe Facebook și văd tot timpul postări cu hăinuțe foarte frumoase, foarte extravagante, unele foarte, foarte dure, altele mai sexy. Da, adică, da. Cum să spun, eu un duel așa. Nu neapărat între voi, dar e un duel în spațiul ăsta online cu tot felul de domnișoare care fac, așa cum sunteți și voi, care creați propriile hăinuțe și chiar arătați foarte bine în ele. Cum spuneam, există loc sub soare pentru toată lumea, eu n-am nimic împotrivă, fiecare își vede de pătrățica lui, eu cu siguranță îmi vând tot timpul de pătrățica mea, de bula mea. Uite, uitându-mă acum, scuză-mă, Nati, uitându-mă acum pe ecran, voi și semănați. Aveți momente în care semănați foarte bine. Tu cu Babs semănați destul aici de mult. Aici nu aveți cum să vă mai certați că nu e vina voastră aici că semănați. Aici e de la Dumnezeu. De unde dăm foc? Ia să vedem, poate este ceva pe gură. Anuri, tu, nu știu, îi mai urmărești contul de Instagram lui Babs. Bănuiesc că te inspiri fără să-ți dai seama din tot felul de locuri, cum și ea o face de altfel, poate chiar de la tine. Nu. Întotdeauna am căutat tocmai magazinele din România, să nu mă inspir din ele și așa, în special alte ateliere sau așa ceva, pentru că este identitatea fiecăreia. Corect. Iar la mine la atelier s-a întâmplat în așa fel că este până la urmă atelier de creație. Vin fetele cu modele din afară, ce se găsesc pe diferite site-uri. Ce se poartă, și băi, vreau așa. Și fac așa. Deci nu că iau eu de la altcineva, pentru că nu mi se pare o chestie profi și până la urmă am creat o identitate a acestui atelier și am să o mențin așa. E vorba de respectul meu și respectul pentru munca celorlalți. Tu spuneai că în 30 de minute problema a fost discutată și rezolvată la momentul Nu discutată, că n-a avut nimeni contact, dar s-a lămurit situația și a fost... Voi n-ați vorbit, nu? Una cu cealaltă? N-ați vorbit? Nu, asta zic, nu e un subiect pe care l-am dezvoltat sau pe care vreau să-l dezvolt. Bine, ar fi fost frumos, ar fi fost frumos să vorbiți. Băi, fata, uite, te apreciez pentru ce faci, uite, și eu te apreciez, uite ce frumos, uite, ne-a venit la amândouă aceeași idee, ce tare, să vă felicitați, să vă, că așa e frumos.
Dar nu s-a întâmplat. Eu atât am avut de vorbit despre acest subiect. Noi am încercat să o contactăm pe ea. Uite, noi asta am făcut astăzi. Ne-am făcut treaba de jurnaliști și am încercat să o contactăm și pe ea, pentru că așa este normal în orice dispută, oricât de mică sau mare ar fi ea. Nu a dorit să comenteze sau să ne ofere un drept sau, na, un drept la replică, însă ne-a trimis toate aceste postări. Adică cumva, știi cum e, și tăcerea e un răspuns. Așa este. Și am mai și trimis. Bun. Subliniind faptul că pe 26 subiect, ceva de genul ar fi postat ea, iar pe 8 tu, adică cumva... Adică a subliniat un pic acolo, a încercuit cu roșu, ca să vedem. Uitați, dragilor, eu am fost prima! Uite, avem acum și noi imaginea în care, într-adevăr, ea a postat pe 26, din câte am înțeles, și tu pe data de 8. E o coincidență sau nu? Până la urmă, chiar și subtil, așa că tu ești o fată foarte finuță și nu ai intrat niciodată în scandal cu nimeni și te apreciem pentru asta. Ai un mesaj pe care îl transmiți, nu neapărat ei, cât și celorlalte domnișoare care, nu știu, poate vor face remarci la adresa ținutelor tale, care sunt sau nu neapărat originale? Nu, n-am niciun mesaj. Cum să nu? Eu dacă eram în locul tău, mare mesaj să dam. Intrați, veniți să luați haine. Ia uitați ce fac. Cum să luai mesaj? Adică poți să-mi întorci treaba asta și în favoarea ta, știi? Poți să vezi partea plină a paharului în orice fel de discuție. Absolut. Cum dar spuneam, eu vreau fiecare să te are loc sub soare, e foarte împătrățica lui, e foarte adevărat. Fiecare înțelege ce vrea. Eu nu sunt aici să judec pe nimeni și cu atât mai mult să le dau sfaturi sau altceva. Este ținuta asta o ținută care se poate face, nu știu, în 6-7 zile? Depinde cum vrei să o faci. Eu la mine a durat un pic mai mult pentru că a trebuit să-i fac și tipar, și interie. Nu a fost făcut la mine în atelier pentru că eu la atelier sunt mereu mega full și nu am timp să fac modele noi. Așa că am făcut în alte părți cu tipare, cu tot, verifică tiparul, modifică. Deci durează ceva, durează mai mult de 6-7 zile, nu? Da. Eu prototipul aveam desenat de vreo 3 săptămâni, cam așa. Dar este un business profitabil și eu m-am gândit la un moment dat, printre altele să fac și chestia asta. Dar zic, măi, toate fetele s-au apucat să facă rochi, ce mai fac și eu? Faci bănuți din... Da, este o meserie, să-i zic așa, bănoasă, dar cam renunț la viața ta personală. Uite, nu asta, mai ai așa ceva. Chiar asta vreau să te întreb. Ai renunțat la muzică, de exemplu, pentru atelier? Niciodată. Niciodată? Niciodată. Mamă, ce hotărât ai fost. Nu, este doar o pauză provizorie cu muzica. Dar... și tot mai m-am bucurat că am avut timp să mă ocup acum exclusiv de haine de dimineață până seara. Și acum când au început evenimentele, că am luat câteva evenimente, am să mă împart. Dar și numai bine niciodată. Să te folosești de atelierul tău ca să-ți faci cele mai tari și spectaculoase ținute de scenă. Absolut.